Sophie? No. De ce? Păi nu vreau să-ți fie fric de asta. Nu ți-am mai luat geaca aia ca să nu-ți fie cald. Dar nici fric nu vreau să-ți fie. E ți-e bine? Ți-e cald? Da. Sau ți-e friculeț? Așa, așa, așa. Adică ai primit 5 euro acolo. De unde știi? Păi... știu tot. 4 euro și un... 4... 5 euro. Mi-ai luat geaca? Nu, ți-am mai luat un tricou. Mi-ai luat telefonul? Da. Deci dacă ți-e frică, îmi spui. Punem tricoul celălalt. Aș putea să iau și să filmez? Da. Dar ce e aia? Mai întâi mă uit, ca să nu cheltuiesc degeaba. Stai un pic să mă uit ce asta ce? Nu vreau să dau un euro pentru chestia aia. Păi, că și-o este prea mult. Chiar nu merită. E și prea mult. Înțelegeam dacă era 50. Dar un euro nici măcar. Nu l-aș da pe proprie. Tati, mâine plecăm? Mâine plecăm, tati? Nu, mai stăm o zi. Nu, mâine, mâine. Yeah.
galeria principală din Napoli. Ce e asta? Este impresionant. Unde ești tu, Marat? Ok. Noi mergem înainte. Fondazione Mora Greco. San Gennaro. Tu ai mâinile foarte reci. Dar nu înțeleg de ce. Ia bagă, poate ți-e frig, nu dai seama. Aș putea să iau ceva? Da, sigur. Vrei să iei acum sau mai târziu? Poate mai vei și alte lucruri. Vreau să iau ceva de mare. Pentru că nu putem să luăm. Sigur. Ei, sticluța aia o avem și noi. Da, că e tot de aici de este, de la Napoli. Dar doar că nu are ce are jos. Uite, ăștia sunt drăguți. Ce zici? Da, legea ta e să-ți aparțin. Uite, chiar și ăsta e foarte frumos. Uite, Adam. Vezi că sunt toate indicațiile. Uite. Să mergi. Asta. Ok. Ha. Pune-ți masca. Unde? Ca să mergi să plătești. Păi, tu plătești, nu? Păi, mărântul e la tine. 1 euro. Ia să vedem cum arată 1 euro. Să vedem. Lasă-mi asta. Așa arată 1 euro. Ia asta, îl arăți și... Da, și... Da? La domnul plătește. O să vin. Hai. Salve. Paghiamo a lei? Yes. Hai, Adam. Discounter pagare questo. Discounter. Vezi că ai reducere. Arabi? No, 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 romano. Vezi că ai reducere la el. Întreb și tu, discount? Ce tipul de discount? Eridoto? Uite în spate, la tipul care este în albă îmbrăcat. Hai, vai, vai, vai. Ha, mergem pe timp împreună. Unde lor?
Cel discount, abia m-o preză un souvenir. Mere și încoamnă. O să luăm? Scuze. Aspetta, torni a deve lavorare. Câte lucruri sunt aici. Și pentru căței. Mă uitam după slime de la care se reface la loc. Dar nu văd aici. Vezi că au tot felul de chinezării. Asta e bună. Hai să plătim asta, vedem ce... Ce discount per questo? Ce-a detto il ragazzo che... Quanto costa? Mascherine in 50 centesimi. Se no prendiamo due. Quanto viene? Questo è un euro. Ah, un euro, va bene allora. Ecco, grazie. Dar de ce nu avem reducere? Așa zis, dar oricum prețul era afișat un euro, deci tipul care ne-a zis că are discount a vrut doar ca să ne atragă să-l plătim, dar oricum noi eram deja deciși să-l cumpărăm și prețul era deja afișat, deci știam exact cât să plătim. Dacă ți-e fric, mai punem o bluză, da? Să-mi spui. Spira să fie Marina, v-am geata aia. Dar o să vezi că mergând, punem sângele în mișcare și ne încălzim. Portalba. Nu ăla e slime-ul? Păi nu căutăm slime. Noi căutăm o minge care se cam... Yo-yo? Iar. Întreabă, cât costă dacă... Păi nu vreau. Dacă vrei ceva, întrebi. Quanto costa? Ce înseamnă?
costă. Mașina cu multă rotiță. Wow, ce frumos e aici! Da! Port Alba! Convinta Națională Vittorio Emanuele! O să te avertizăm și noi să mă vedem un pic cu piața. Dar de ce e atât de prost cu drumul? Ce? De ce e atât de prost cu drumul aici? Vrei să mai pui o bluză pe tine? Da. Ia și ăștia, uite, zaini, ce ieftin sunt. 10 euro. Acela. Da, ia, uite, au și electronice aici. Powerbank. Thank you.
4 euro, 5, la cucina napoletana di mare. Vrei să-ți cumpăr asta? Vrei să-ți o iau? Nu. Emily Bronte, cine tempestos. Ecco, l'amore è tutto. Adam, pe unde suntem, Adam? Uite, văd că oamenii se duc în partea aia. Noi ce căutăm pe aici? Păi, uite, e frumos. Păi, ce frumos, e superb. Sunt opere de artă, sunt tot așa, un fel de suveniruri pictate pe lemn. Bilețel ca să vedem Să vedem ce? Pe internet. Sunt eu un bilet cu... Este domnul care le face și a văzut că ne-am uitat și... Dacă vrem să aflăm ce mai să multe, fac? Putem intra pe internet să descoperim. Ce să fac? Toate obiectele alea sunt făcute artizanal, făcute de el.
Ce obiecte? Cele pe care le-ai văzut, suvenirurile pictate pe lemn. Ce așa de greu de înțeles? Asta e biletul? Nu poate fi greu de înțeles. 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 Nu poate fi greu pietre semiprețioase. Asta e ca să fie așa, nu să-ți lași sare într-o carieră. De-asta? Tot așa. 100 grame de greșit. Și ce mai ești? Tot felul obiecte de artă făcute, uite, din discuri, sistem de iluminat, telefoane care erau antiche, mai vechi, care se foloseau pe vremuri. Acum sunt pe post de voioză. Mama mia, asta a făcut multe lucruri. Da, uite și cafetiera de cum sunt. Vezi, lustra făcută din cafetiera, sus? Da. Care... foarte interesant. Uite! Asta sunt ceasul, făcut din cutia de conservă Muti. Și dopul ăsta e... dopul ăsta e românesc. Pe locuri din capace de bere. Da. O carticică de rugăciune, ai găsit-o? Nu, mi-a dat un domn. Da, se pare, uite, e de la o mormântare, este domnul acesta care s-a ridicat la ceruri. Ce sunt astea legate? Asta nu știu. Care punguța? Aia cu suvenirul pentru mama. Da. Vai ce frumos e aici.
Stai o secundă. Te rog, o secundă. Hai să fac o filmare pe care vreau să o pun pe YouTube. Ia stai că vine o mașină. Vezi din mașini, te stai pe o parte. Așa, atenție, uite-te! Vezi că dacă nu ești atent, te duci cu o mașină mai repede la vale. Este amuzant. Amuzant, amuzant, cam așa e. Atenție la motocicletă, da? Thank you.
Ia sa fai ce periculos n avem voie. Poate sa cadă ceva, da, sa lucrează. Pe jocuri mai vechi. Super Mario. Da. Cădea și ce... Da, bă, quanto costa? Quanto costa questa? €1 N-am un euro. Faceam o sentata gestezni? Sentat, setanta. Ce zice? Hai să dai un euro pe asta. Nu? O vrei? Sau eu zic să ne mai uităm, da? Și când ne întoarcem. Dar te rog. E cam mult, un euro. De ce? Mai vedem, da? Nu trebuie să dai niciodată cât se ceră. Atunci cât să-i dau? Mai puțin. I-am oferit 70 de cenți și n-au vrut. Domnului, a ținut la preț.
dar nu merită. Trebuie să negociem. Mai ales pe stradă, că nu sunt lucruri de vânzare la vânzătorii ambulanți și la tarabă. Slime, do you have slime? Eh? Slime. Slime. No. Păi, Adam, 20 de cenți, ia să vă dăm. Ia vino cu așa. Hai să vedem, ia, mai scoate. De ce? Ce e puțin? Euro. Oh, mult. Ia. Da, și cu asta. Spui bună jurnata. Baba. Ba, buona giornata. Euro. Vrea mai mulți bani, dar toată lumea vrea mulți bani.
Hey, do me a favor. So I just spoke to Ricardo. He was on the El Paso radio field. But follow up with him in 2 hours. Psicopatica. Senta mi se šansu to. Quando sa chi video, occhio, ma occhio, che c'è male filocchio. Ciao ciucciui, un po' di sale ti allontana il malocchio, che non ti fa fuoco. Thank you.
tutti quelli là che ti vogliono male, chi è? Questo qua te lo giochi con una buona fortuna, numeri da giocare con netto porta fortuna e ci ha fatto tutta la grazie e buona fortuna, ciao. E ci va a te, il momento quando schietta l'invidia e gelosia da morire, vieni a te forse, vieni capito a me like, cuoricino cavallo, mi piace a paura, facciamo pure la storia o come era. Andiamo anche su Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram e TikTok. Oggio, ma voglio, pensiamo alla finoggio. Ecco, non mai scappo. Esce, vatti, ne so su ciò. E poi quando aspetta il video gelosia da voi. O tu sei finito, voglio. Te scappo delle gelosie. Câștigi la loto, doar să dai bani. Unde te scapă de gelozie? De sud. Dar cum ne scapă de gelozie? Nu știu, magie. Are puteri magice. Dar nu există magia. Hmm. Ia, întreabă cât costă. Quanto costa? No, non ha tu. Ehi, ce l'ha? Ciao, quanto viene? No, è troppo? No, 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 si vede come... Vieni, vieni, vieni. Da. Cât costa? A cerut 2 euro. Exagerat, dar deci, vânzătorii ăștia ambulanți încearcă să scoată cât se poate de mulți bani de la noi. Da? Și să ne afascineze cu toate lucrurile pe care le au. Da? Pentru că asta e, sunt vânzători, iar vânzătorii întotdeauna vor să obțină cel mai bun preț. Iar noi, ca și cumpărători, când vrem să cumpărăm, în schimb, vrem să obținem cel mai bun preț, adică un preț cât mai mic. Ca cu restul banilor să-i putem folosi pe alte lucruri. Totdeauna trebuie să avem în minte prețul. Da, care este prețul corect. O înțelegere bună între cumpărători și vânzători este când se ajunge cu un preț să nu fie nici prea mare, nici prea mic, undeva la mijloc. De asta se negociază prețul. Prețurile din magazin nu sunt tratabile, sunt puse. Alea sunt, alea le plătim dacă mergem pe stradă și întâlnim astfel de vânzători. 2 euro, cât lei înseamnă? Înseamnă 10 lei. 2 euro, 10 lei, euro, da. Și 1 euro cât înseamnă? 5 lei. Deci trebuie să avem în vedere aspectul ăsta și niciodată să nu oferim prețul care ni se cere, că întotdeauna prețul ăla este mare la un vânzător ambulant. Wow! Și să nu luăm din prima. Mai întrebăm, în stânga, în dreapta, mai vedem, ne orientăm, vedem care e prețul pieței.
Dar oricum avem în vedere că deja am găsit cu un euro. Și dacă nu găsim mai ieftin de un euro, ne întoarcem mâine la tipul ăla și luăm cu un euro. Ok? Ok. Să vedem. Mașini de făcut cafea. Da, bineînțeles. Oricum sunt banii tăi, doar eu te ghidez ca să îți iei cât mai multe lucruri cu banii ăștia. Iubire, o să fie foarte mulți, întâlnim mulți cerșători pe aici. Da? Când oferim bani cuiva, trebuie să fie într-adevăr o persoană nevoiașă. Persoana nu mi se pare deloc nevoiașă. De exemplu, domnul care căruia am dat mai înainte, i-a oferit bani, era simpatic, cânta, a fost un moment și pentru momentul ăla. De asta zic, nici persoana aia măcar nu era nevoiașă. Nu, nu era. T-ai văzut cât de grasă era? Păi, o persoană nevoiașă crezi că e așa de grasă? A, asta înseamnă că mănâncă bine, nu? Stai, fii de la mașină. Am găsit o biluță. De la un pistol cu biluță. De la magazinul la ai văzut? Da! Era foarte aproape.
Hai bine. Ia scoate masca aia, că mi se pare că te cam deranjează. Păi chiar mă deranjează, da. Nu-mi face, că o bag în buzunar. Dacă vrei să știi, chiar mă deranjează. Stai, nu mă ca aduce pe așa, că rămâne pe mântul la drum. Nu știu. Atenție la mașină. Hai bine. Thank you.
Uite, frica de un... Da. Da, te rog frumos. Dacă... Asta n-am dat, să știu. Cred că a fost un fel de breloc. Nu are o găurică. Nu are, nici în stânga, nici în dreapta. Depinde de baică pentru ceva. Poate era pur și simplu de la un domn care a se juca biliard, geamul era deschis și a căzut mingea și mașina a trecut peste minge și a băgat-o în noroi? Nu? Posibil. E cam veche. Dacă o să o luăm pe strada aia în jos. Atenție, ne oprim aici, această mașină se trebuie. De ce nu uităm pe altă strada? De exemplu, când sunt niște răufăcători care ce fac? Fac ceva rău, poliția trebuie să-i prindă, strânge niște probe. Probele astea sunt modul în care poliția și justiția trebuie să dovedească că sunt acei răufăcători, au făcut ceva rău. Și nu sunt alte persoane, că, de exemplu, răufăcătorii pot spune în apărarea lor că nu au fost ei. Dar, prin probele care rămân și pe care poliția le strânge, se dovedește că, de fapt, ei au fost. Cum ar fi o amprentă, uite, de exemplu, se pune amprenta, vezi, aici rămâne amprenta, deci aia este o dovadă că eu am pus mâna pe mașină. De exemplu, ei dacă se duc și fură ceva, fură o mașină sau lasă amprente, sunt filmați cu camere de luat vederi, alea sunt probe care pot fi folosite împotriva lor. Adică se poate dovedi că ei au fost și nu a fost altcineva. Și în baza probelor sunt condamnați. În funcție de ce răutate au făcut. Uite, dacă e o mașină.
slime? Slime? No. Adam, am făcut 10.000 de pași. 10.000 de pași cât înseamnă? Destul. Cum e cu picioarele? Bine. Te simți bine? În regulă? Da, de ce? E că am făcut. Da. 10.000 de pași cât kilometri? Cred că vreo 8-9 kilometri. Stai, că telefonul meu măsoară. Să cred că am ieșit în port. Am ajuns la gara centrală din Napoli. Trebuie să ieșim de aici. De ce? Aici nu avem ce să facem. Gimta. Să mergem spre port. Ce port? Ce port? Păi Napoli are ieșire la mare. Și mergem la mare? Mergem la mare? Da, aș vrea să văd marea, tu nu vrei să vezi? Da! E cea mai tare zi! E cea mai tare zi!
am și eu filmare. Ei! Doamne, vin, doamne, cred că sunt săptămâna când se îndra părul. Doamne, vin, le faci cu mâna când se îndra părul. Doamne, doamne, placă să le faci cu mâna când se îndra părul. Doamne, vin, exact ieșirea spre mare. Ah, ne apropiem, nu? Nu, tati? Ne apropiem, că miroase a pește. Ia uite, ia uite cât pește ai. Pește? Se pare că suntem... Și pisici de mare? La noi nu există pisici de mare de mâncat și calamari mici. Nu există de mâncat asta. Până la mare. Tati? Stai. Cât durează până la ieșirea de la mare? Mă, da. Îmi promis că mergem la ieșirea de la mare? Da, obligatoriu. Că vreau să îmi bag picioarele mici, nisipoi. Wow. Vreau să mi le bag un pic în nisip și să le înfig în ele. Ca să nu-mi intre... un pantofior. Și vreau să pun un pic picioarele în apă. Să mă simt. Ei, uite, și mă dă de telefon. Da. Hai, vino pe aici.
Așa. Cu durează până la ieșirea spre mare. Mai avem ceva de mers, dar asta e bine. Pentru că în felul ăsta o să vedem cât mai multe lucruri. Și o să și slăbim 1900 de kilograme. Să fie